Bine te-am găsit într-o nouă secțiune destinată exclusiv femeilor. Am pregătit pentru tine, din cartea scrisă de Louise Hay, Femei puternice, câteva afirmații care te pot ajuta să devii o femeie puternică, independentă, cu o stimă de sine crescută. Tot ce trebuie să faci este să repeți timp de 21 de zile, de 21 de ori pe zi, afirmațiile pe care eu ți le voi citi acum. E suficient să alegi 2-3 afirmații. Poate că pentru început alege doar o singură afirmație, acea afirmație care te reprezintă, cu care rezonești cel mai mult. Îți propun să faci lucrurile cu pași mici, dar siguri. Știu că ne dorim cu toate rezultate imediat, rezultate mari, rezultate care poate să ne scoată din situații dificile sau să rezolve anumite probleme pe care le avem în viața personală. Dar dacă până acum nu ai făcut mai nimic, atunci e cazul să începi cu un prim pas. Gândește-te cât timp îți oferi în fiecare zi pentru tine. Îți recomand să faci aceste afirmații dimineața, la trezire sau seara înainte de culcare. Doar ascultă-le și alege afirmația potrivită pentru tine. E în regulă dacă îți creezi propria ta afirmație pe care să o simți din tot sufletul tău. Nu uita, mintea noastră subconștientă are capacitatea de a se reprograma, de a învăța lucruri noi pentru a le aplica în viitor. Iată afirmațiile. Îmi asum acum puterea feminină. Descoper cât sunt de minunată. Văd în interiorul meu o ființă minunată. Sunt înțeleaptă și frumoasă. Îmi place ce văd în interiorul meu. Optez pentru a mă iubi și pentru a mă bucura. Sunt independentă. Eu sunt cea care îmi controlez viața. Îmi lărgesc orizonturile. Sunt liberă să fiu tot ceea ce pot fi. Am o viață grozavă. Viața mea este plină de iubire. Iubirea din viața mea începe cu mine. Dețin controlul asupra vieții mele. Sunt o femeie puternică. Merit să mă bucur de iubire și de respect. Nu depind de nimeni. Sunt liberă. Sunt dornică să învăț noi modalități de a-mi trăi viața. Stau pe picioarele mele. Îmi accept și îmi folosesc puterea personală. Sunt împăcată cu faptul că sunt singură. Mă bucur de ceea ce sunt. Mă iubesc și mă bucur de mine însămi. Iubesc, susțin și mă bucur de femeile din viața mea. Mă simt plenar împlinită. Explorez toate căile iubirii. Îmi place să fiu femeie. Mă bucur că trăiesc în această perioadă și în acest loc. Îmi umplu viața cu iubire. Accept darurile acestui moment. Mă simt completă și integrală. Îmi ofer toate lucrurile de care am nevoie. Mă simt în siguranță și îmi dau voie să cresc. Sunt în siguranță. Totul este bine în lumea mea. Mă iubesc, mă accept, total și profund, acum și pentru totdeauna. Tot vine la mine sau totul vine la mine cu bucurie, iubire și glorie. Draga mea, creează-ți propria afirmație și repet-o până când ea devine realitatea ta. Te îmbrățișez cu drag.